dragii mei! Astăzi vreau să vă prezint o rețetă a unui aluat universal, un aluat dospit care se folosește în cofetării, în patiserii, din care se poate prepara colaci, chifle, cornuri, diverse decoruri foarte interesante și gustoase. Este un aluat foarte simplu de preparat, care veți avea un succes cu el. Eu am pregătit niște chifle ca să vă arăt exact cum se lucrează cu acest aluat. Dacă sunteți interesați, vă rog să urmăriți rețeta. Și acum vom începe inițial să pregătim maiaua. Aici am 150 de ml de lapte cald, în care adaug 6 grame de drojdie uscată și 80 de grame de zahăr. Acest aluat l-am găsit în carnetul mamei. Mama a lucrat în tinerețe, a lucrat în alimentația publică, a fost, cum era pe vremea comuniștilor, alimentația publică era o organizație, adică era condusă de raional, cum era în Republica Moldova. Haideți, acum aici am adăugat și 2 linguri de făină și am găsit în carnetul ei, mama a fost șefă în alimentația publică și mai nota de la fete de acolo din cofetărie anumite rețete din laborator. Și acest aluat era folosit în laboratoarele de cofetărie din care se preparau diverse preparate, cornulețe și tot felul de chestii, chifle și multe altele. Era un aluat universal din care se prepara diverse chestii din aluat dospit. Așa. Deci am pregătit maiaua, între timp am și vorbit un pic. Îl lăsăm acum în jur de 15 minute, 20 de minute, dar e mult 20 de minute, în 15 minute se va trezi drojdia. Trecem la partea a doua a aluatului. Aici am 5 ouă, peste care adaug 100 de grame de unt topit, mai vin acum cu 3 pliculețe de zahăr vanilat, o lingură de oțet, adăugăm și maiaua, o lingură de sare, și acum venim cu 650 de grame de făină. Făina între timp mi-am cernut-o. Din acest aluat se pot face colaci, se face o pâine mai sărbătorească, se fac decoruri pentru colaci, pentru pâine, chifle, cornuri, tot ce vă doriți din aluat dospit. Este un aluat universal care în laboratoare îl foloseau, cel puțin pe vremea comuniștilor, pe vremea când eram eu copil. Îl foloseau la diverse copturi. Acele chifle la școală care erau cu stafii din interior, la fel se făceau din acest aluat. Cu făina vă reglați. În rețetă scrie între 650-700 de grame de făină, dar eu v-am mai explicat cum e treaba cu făina. Ține foarte mult de calitate, cât amidon are, cum va absorbi lichidul făina. Deci întotdeauna vă pregătiți 1 kg de făină, să-l aveți la îndemână și atunci adăugați în el. Acest aluat se face un pic mai tare față de aluat obișnuit cu care lucrez eu, ținând cont că este un aluat pentru modelare, deci din el se modelează diverse copturi, se face un aluat mai tare să fie mai ascultător. Se frământă bine. La fel îl puteți lucra la robot. Este pentru cei care nu iubesc să lucreze cu mâna, dar eu vă arăt
pentru toată lumea, adică oricine poate să-l facă. Ai robot în casă sau nu ai, poți să-l lucrezi și de mână. În felul acesta obținem un aluat, să zic așa, mai tare, dar el oricum acuși când va crește, el va deveni mai moale. Deci se lasă acum la crescut, în jur de o oră jumate, două, va crește un pic mai greu, ținând cont că avem și unt și ouă. Să vă arăt aluatul, mi-a crescut foarte frumos, cum era și de așteptat. Și acum vom lucra cu el. Inițial mi-am dat mâinile cu un pic de ulei. Și acum am să vă arăt, eu astăzi am să fac niște chifle din el, dar cum v-am zis, puteți să modelați orice vă doriți. Eu am vrut să vă arăt de fapt rețeta aluatului, dar restul faceți din el orice vă vine prin minte și vă place. Am să-l împart. Cum vedeți, este un aluat ușor de modelat, exact are o consistență ca plastelina. Lubia, la sigur, i-ar place să se joace acum cu aluatul ăsta, că ea la noi este o amatoare de plastelină și de modelaj. Și acum am să trec direct să-l modelez. Cum vedeți, este un aluat foarte ascultător. Și acum luăm aluatul în mână, facem aici, lăsăm un loc așa de 2 degete, îl rotim și apoi codița o aducem aici. În felul acesta am făcut chifla. Deci vă mai arăt o dată. Așa. Deci, le rotim 2 codițe și o îmbrăcăm în nodul ăsta, lăsat aici. După ce le-am modelat, le lăsăm să se odihnească în jur de 30 de minute. Le acoperim cu o folie să nu se usuce aluatul și lăsăm să crească. Au crescut. Acum le dăm cu ou și lăsăm în jur de 5 minute să se usuce oul pentru a obține acel luciu la coacere când se coc și avem cupturile lucioase, frumoase. Se coace la 170 de grade în jur de 25 de minute. Așa arată chiflele mele. Cum ați văzut, se lucrează foarte ușor acest aluat universal. Eu vă-l recomand cu drag să-l preparați măcar o dată, să faceți din el fie cornuri, fie chifle, colaci și alte minuni, cei ce vă dorește sufletelul dumneavoastră. Am să-l rog pe Radu să ne rupă o chiflă, să vă arate și în interior cum este. Este un aluat foarte ascultător, se lucrează foarte ușor. Eu vi-l recomand din tot sufletul să-l pregătiți. Nu veți regreta, veți avea un rezultat garantat cu acest aluat.
Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să o distribuiți și prietenilor, mă ajutați foarte mult cu acest gest și vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și de această dată și vă aștept și la alte rețete de ale mele.